Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou antrenament cu mine, Cristian, antrenorul tău din sufragerie. Ce mi-am propus astăzi? O să fie un antrenament pentru unii dificil, într-adevăr, pentru că vom alerga foarte mult, vom avea pauzele scurte și vom face, la sfârșit o să avem 8 exerciții. Începem cu primul, după care mai alergăm încă unul, după care facem din nou primul, al doilea, mai alergăm încă unul și tot așa. O să vezi de fiecare dată că o să fie prezentat ce exercițiu avem. Lucrăm 30 de secunde fiecare exercițiu. Pauza o să fie de 5 secunde când schimbăm între exerciții și 10 secunde pauză între serii. Da? Iar după 4 serii, 5, vom avea o pauză de 2 minute și vom continua cu ultimele 2 serii care sunt mai lungi. Și o să ai așa, un exercițiu, 2, 3, 4, 5. Dar vom repeta primul exercițiu, la primul, la al doilea, la al treilea, la al patrulea. Al doilea exercițiu o să intre în al doilea. O să înțelegi pe parcurs, nu o să fie foarte greu. Dacă o să fie foarte greu, te poți opri oricând sau poți să faci mai scurte seriile, fără nicio problemă. Nu uita să ai lângă tine, dacă ai nevoie de apă sau de energizant sau ce simți tu că ai nevoie pentru a face efort. Saltea o să avem nevoie doar la ultima serie, ultima serie, poți să faci și fără, depinde acum pentru fiecare cum simte. În rest, voi încerca să alerg foarte mult, vom sări. În momentul în care ți se pare foarte dificil să sari, fă exercițiu sau fă elementul fără a sări sau cu ușoară săritură. Ce pot să spunem? Hai să dăm drumul și vedem cum ne simțim. O să încerc să vorbesc mai puțin în timpul exercițiilor, o să vezi de fiecare dată animat ce ai de făcut, când e pauză, când ai de făcut mișcare și o să înțelegi foarte, foarte ușor ceea ce avem de făcut. Uitați-vă la cronometru, avem 10 secunde în care ne pregătim și după care o să începem cu o alergare ușoară, da? Vreau să închizi bine, e de încălzire, să ne intrăm în ritm, 1, hai și 30 de secunde vom face alergare. Pauză. Și asta a fost prima serie. La a doua serie începem din nou cu alergare și vom introduce și genoflexiune simplă. Hai să vedem în... Și am început. Din nou alergare 30 de secunde. Pauză. 5 secunde și începem genoflexiuni. Să vedem. Haide! Seria 2 este gata. Ne-am obișnuit, încercăm seria 3, alergare, genoflexiune și mai adăugăm un exercițiu și am început. Hai!
Mount climbing. Hai. Pauză, 10 secunde. Am terminat 3 serii. La unde a început, alegare genul mountain climbing și al doilea și al patrulea exercițiu. Haideți! Nu uitați să deschid. Gen flexiuni. Haide! Mount. Și jumping jack-uri. Hai! Stop. Perfect. 4 gata. La 5-a de la început. Și mai adăugăm un exercițiu. Hai să vedem ce o să vină. Până atunci, alergăm. Geno, te pregătești. Haide. Nu uităm după seria asta, avem o pauză mai lungă. Și să trage. Pentru ritme, în pauză 2 minute, ne facem un pic.
Surpriză, burpee. Hai. Sus. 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 Perfect. Astea au fost primele 5 serii. Și acum am promis, mai facem încă de 2 ori. La burpee, adăugăm încă un exercițiu. Din nou, burpee, exercițiul respectiv și ultimul. Deci avem sufletul, avem 1 minut 40, care te poți mișca. Ceea că suntem pui jos, că o să fie foarte greu să te revii. Da? Ne mișcăm, respirăm, trebuie să bem un pic de apă, ne hidratăm. Nu uităm, este foarte important. Și vom continua cu alergare, genuflexiune și tot ce am făcut până acum, plus o surpriză și pentru ultima serie încă o surpriză. Mai avem 1 minut și 10 secunde. Dacă se pare că este pauza prea scurtă, fără nicio problemă, poți să duci mai mult. Dacă între fiecare serie se pare că cele 5 secunde pe care eu le-am gândit sunt la fel, prea puțin pentru tine, nu este nicio problemă, notează exercițiul și poți face 10 secunde pauză. Sau, dacă consider că 30 de secunde este mult pentru tine, mai tai un 5 secunde. Și poți să faci cum vrei tu, adaptat la ce-ți dorești și la cum te simți. Și se pare că e prea puțin. Hai să vedem. 40 de secunde, 45 de secunde, pauză de 5. Să văd. Și nu uita. Te rog eu frumos, când termini, dacă mai poți să scrii, lasă-ne și nouă un comentariu și spune ce-ți place, ce nu-ți place, ce vrei să vezi mai mult de la noi. Da? Așa ne ajută și pe noi să știm și să venim spre voi cu ce vă doriți. Ne pregătim, ne aducem aminte, alergare simplă în 5, 4, 3, 2, 1 și alergăm. Hai! Ultimele 2 serii, aproximativ 3 minute, 4, la fel de muncă, cu 10, le vom încărca cu exercițiile și secunde. Vedem! Genuflexiune. Hai!
ultima. Rămâne jos în votare. Apropiem de părtă picioarele. Criseitură. Hai. Controlăm abdomenul. Perfect. Și ultima serie, nu uităm, după asta mai avem o surpriză și începem cu alergare până atunci. Hai! Care e bine? Nu e greu. Frumos. Hai, poți. Hai, să până aici. Nu vreau să dau ultima serie. Mai poți să alegi, eu ce în față, dar nu te oprești. Perfect, din nutrițiune. Hai. La fel, mai mult la fel de repede. Bine încet, dar mișcarea este controlată. Avem grijă. Drept. Nu da să respiri. E mai important. Palm training. Și perfect! Poți! Jumping jack-uri și... Bătii, aducem aminte. Hai! Sus! Apropiat de pătat. Superb. Și ne luăm. Și încerci. Foarte, foarte, foarte bine. Felicitări! Ăsta a fost antrenamentul pe care eu l-am gândit astăzi și m-am hotărât să vi-l prezint.
Ce pot să spun? Decât că sunt foarte încântat că ați reușit să veniți până aici, să-l terminați, să fiți împreună cu mine la toate elementele care le-am făcut. Felicitări! Nu uita, dacă îți place ceea ce facem, lasă-ne și nouă un like. Dacă crezi că te-ar ajuta, nu uita să te abonezi, în același timp să activezi și căsuța respectivă de notificări, acel clopoțel, să fim cât mai aproape în fiecare zi. Ce pot să spun decât că vă mulțumesc, nu uitați și de celelalte antrenamente pe care le avem, nu uitați de provocarea lumii cu cele 100 de genuflexiuni în fiecare zi sau cum le faceți voi, nu uitați de antrenamentele pentru copii, tot felul de nebunii pe care le avem pe canalul nostru. Până data viitoare, nu uitați nicio zi fără sport și Cristi vă salută!